Șantier Sârmă Ghimpată. Suntem la granița dintre Polonia și enclava rusă Kaliningrad. De la începutul lunii noiembrie, aici se instalează un gard din Sârmă Ghimpată. Potrivit poliției de frontieră poloneze, este o măsură mai mult decât necesară. Acest gard ne va proteja de o posibilă imigrație ilegală din Rusia. În 2021, mii de migranți au luat cu asalt frontiera de est a Poloniei. Ulterior, Polonia a instalat un gard la frontiera cu Republica Belarus. Noul gard este menit să protejeze Polonia de un scenariu similar în nordul țării. Locuitorii orașului Goldap, din apropierea graniței, au sentimente amestecate. Într-o vreme în care a devenit posibil un război nuclear, gardul nu are niciun rost. Va fi război. Îi va ține acest gard la distanță pe migranți? Întrebarea este următoarea. Să fie opriți migranții sau să se adopte o politică pentru migrație corectă? Noul gard va trece și pe aici, la doar 400 de metri distanță de gospodăria familiei Zajaczykowski. Va fi înălțat gardul fiindcă suntem foarte aproape de frontieră. Este pentru propria noastră siguranță. Myślę, że to dla naszego całego bezpieczeństwa. Cu sau fără gard, mama lui Cristof nu va pleca niciodată din casa ei. Rămânem aici, ne vom apăra patria aici, așa cum și ucrainenii își apără țara lor. Noul gard va avea o lungime de 210 km, o lățime de 3 metri și o înălțime de 2,5 metri. Vor exista și echipamente de securitate suplimentare, un sistem de camere de supraveghere și senzori de mișcare. Astfel vom putea detecta orice incident la frontieră. Gardul la frontiera dintre Polonia și Kaliningrad va fi finalizat la sfârșitul anului 2023.